fost de mare folos ceea ce s-a întâmplat aici. Deci acum v-am spus și data trecută. De ce spui că a fost de mare folos? Păi acum noaptea mă trezesc și mă uit să-l văd dacă respiră. Pentru că înainte așa de rău sfărăia și avea apnea aia, nu mai făcea... Și atunci imediat, Ioane, ce faci? Ioane, trezește-te! Dar acum nu mai sfărăie. Zic, halo! A uitat să mai sfori, așa? Da, zic, halo, ce faci? Suntem în... Cât suntem astăzi? 19 august. Avem în față un cuplu care a venit la noi și vrem să-i întrebăm, noi avem ca slogan că suntem o clinică de îmbunătățire a calității vieții. E așa pentru voi sau nu? Este. Da. De ce? Pentru că, în primul rând, pot să spun că soțului i-a salvat viața. Soțul având o problemă legată de... Apnea în somn. Și greutatea. Și cu ajutorul dumneavoastră s-a rezolvat problema. Acum nu cu ajutorul meu, că suntem întreagă echipă pe aici. Păi da. Cu ajutorul clinicii. Da. Am înțeles. În altă ordine de idei. Dumneavoastră? Doamnă? Eu am început să rezolv și problemele ginecologice. De ce tu? Și ești mai bine? Da. Sigur? Da, am urmat tratamentul de la doamna doctor și chiar imediat după tratament s-au văzut rezultatele. Tinere domn, am o întrebare, că zicea doamna ceva de greutate. Câte kilograme ai de jos? Păi de la 120 de kilograme, acum, aseară m-am cântărit, am avut 86,5 mai exact. Te trezești mai bine, odihnit? Foarte bine. Sigur? Foarte energic sunt toată ziua. Tu? Eu nu mai spun că am 20 în minus față de cum am fost acum 2 ani. La naiba! Deci ați venit la noi, v-am lăsat fără bani și ați slăbit că n-ați avut de mâncare, nu? Ne-ați luat kilogramele. Problemă. Asta a fost tot, dragilor. Vă mulțumesc! Cum are